Au fost momente în viața ta când așteptai undeva un răspuns și ai zis, bă, dar ce deștept am fost, că în ultima clipă m-am scos. Nu, a fost mâna lui Dumnezeu care te-a scos. Ai așteptat odată rezultatul unor analize, au ieșit rău prima dată și doctorii ți-au zis s-ar putea să fie grav. A doua oară doctorii au zis s-a întâmplat ceva inexplicabil. Doamne, sunteți norocoasă. Nu ești norocoasă. A fost mâna lui Dumnezeu care a intervenit acolo. Ce-i ciudat că de multe ori Dumnezeu intervine în viața noastră. Dumnezeu face să cadă ploaia și peste pământul celui bun și peste pământul celui rău. Și de multe ori oamenii care n-au nimic de a face cu Dumnezeu și trăiesc în toate păcatele lor, ba mai mult, unii neagă existența lui Dumnezeu și cu toate acestea Dumnezeu îi ajută și Dumnezeu le dă sănătate și Dumnezeu poruncește inimilor încă să mai bată și cu toate că bărbatule atâția ani l-ai blestemat pe Dumnezeu și cu toate că femeia ai trăit atât de multă vreme în păcatele tale, totuși Dumnezeu ți-a dat pâinea cea de toate zilele, te-a ținut cu viață, ți-a ținut pruncii sănătoși și în seara asta te-a dus aici și te întrebi, oare de ce ar trebui să mă pocăiesc? Îți voi spune ce spune Biblia. Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Dar mulți oameni caută la Dumnezeu doar ajutor de moment și atât.